Salut, Artur Maș, bine am găsit la primul episod de Need for Speed Most Wanted, de Need for Speed No Limit. Ne conectăm la server, că avem internet. Acest mic joculeț este un mare mâncător de baterie. Ăla. Ăla mim. Nu este mașina mea. Asta este mașina mea. Aha. Aha. Șmecherul, bă. Când bag eu, nu știu la luat. Nu va zice eu nimic. Papa, fraiere. Bun, terminăm cursul asta și vedem ce mai facem. Dar de ce merge lag? Da, este pentru la fi mai lagii decât tot. Și câștigăm. Așa este ce mai bine. Așa. Să atingi mașina. Așa. Da. Ok. Nice. Scuzați-mă pentru că mănânc ceva chipsuri. Până la mașina. Hai mă, lăsați-mă că vreau să fac curse pentru fani. Nu-mi chef de bălările voastre. Recizi, bla bla bla. Și vedem. Este un time trial? Nu, time lapse. Acționăm să pe cursa și după aia vom merge. Haide bă. Ce se aude? O ambulanță. Mereu când eu filmez trebuie să apară o ambulanță. What the fuck, nu știu de ce. Stau chiar și la țară și pe aici la ambulanța. Bun, cam atât cu chipsurile. Plecăm. Vedem cât prindem mașina fără nitro. 170. Când îi dăm nitro-ul, luăm după da. Nu te rost de pot iarăși. Wow! Să-l hote bine. Așa, 70% din profesor de gata. Ce idiotă. Ea crede că dacă ajung în fața mea câștigă ceva. Exact 0.
Aha. Oare primesc ceva? Level. Oh, de-abia aștept să am acest Mustang. Îi voi da cât merge. Hopa. Update la mașină. Mai facem o cursă și după aia ceau ceau. Un andar. Nu te de aici, muscă. Iar un timelapse. Aoleu. Timelapse, time trial. Așa. Customize your car at the mod shop to get notice in the racing scene. Da. No, doamne. Ce, filmăm doar de la... Stai puțin. Și este 23 și 14. 4 minute am filmat doar. Adică, cam, trebuie să filmăm măcar 6. Adică 3 minute am filmat. Când beați the clock. Nu știu ce, îmi trebuie să se gândesc ce am beat, ce înseamnă română. Așa, ce înseamnă. Dar pe tine. Când au venit să corre trăsătorii. Am gata și cursa. Ia uite că filmaș 4 minute. În 2 minute oprim filmarea, că nu fac mai mult de 10 minute. Adică de 6 minute. Level 2. Yes! Level A. Cine de oară mașină? Ah, 15 de gold. Ia-te, este! No. Me pasa. Let go, let go, let go. Facem cursa asta. Racing. Așa. Easy. 195, 195 PR. Rush her Iron Bull Bridge Run Night. Dar chiar nu știu ce, un Force Fiesta, ce văd oamenii așa bun la el? Adică, haide să fim serioși. Ce vedeți bun la Ford Fiesta? Fiesta. Da, și nu. Acum foarte repede, recent a venit un live stream cu Sabolci.
Adică cu Sobolci. Am să zic cu Andrei. Sobolci. Ce nume e ăsta Sobolci? Nu știu cam an. Ne jucam dintr-o Speed, nu ne la nume. Nu știu de ce am impresia că acest joculeț este un mic mâncător de baterie. Da. Oh my god. Deci. Cinci minute. 6 minute am filmat. Ultima cursă. Cheamă că suntem șmecheri. Și atenție aici, perfect launch. Pornesc ca prost accelerația blană. Turbo gas. Că eu la mișto. Că eu la mișto. Da, dacă ar fi playeri adevărați, n-aș câștiga vechi, cum aș fi asta stoc. Adică mă rog, sunt Subaru, băi, are că nu e. Ce scutat. Eu fac un cursa să se termină că uite, ca fi mașină 7 minute. Că bă! Nu ne lasă poliția asta așa, că nu, face ca o mâță călcată de mașină. Sau una care am călcat pe toată joi. Deci, să se povestișăm. Ieri mă plimbam cu ATV-ul și sare în față pisică. Deci a frânat. Am frânat dar pisica nu m-a murit, că la 1 centimetru m-am oprit de ea. Dar eu cum am frânat așa brusc, am zburat de pe el. Da. Hai să mai facem un minut. Vedem. Poate primim ceva update-uri. Da, chiar primim minutul ăsta, punem upgrade-urile. Asta este un episod chiar prost. Cred eu. Vai, sunetul acesta mă cam sperie. Pentru că tot trebuie să-l schimb. Dam la ăsta Rebug dacă ne lasă și Dumnezeu cu mila. Lași? Este la băiatul. Pe bun, fraților, cam acesta a fost și episodul nostru de Need for Speed No Limit. Eu am salutat și noi ne vedem data viitoare. Salut!